componentele cacofonie. Sunet de fulger. Motorul merge perfect, dar de data asta mi s-a stricat capota. Hai cu talent. Bună seara, mă prostituez pentru 3 km de drum. Cri, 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 cri. Nu, hai, fie 2 pentru voi. Din nou cri, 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 cri. Și ridică sprânceana. Am o fută Dumnezeu 10 fie pentru voi. Da, 10. Băga mi-aș pula în coaile tale. Bă, credeam că eu sunt prost. Ghiciți care capăt vreau să mi-l bag în pizdă. Ai grijă că m-am spermat acolo. Suci pula. Mă bine, suc pula. Dar eu o fut pe măta. Singurul lucru care te-ar fuge și pe tine e o greblă. Așa vreau să învârt anusul cu grebla. Pula mea e mai rotundă decât freza ta. Taci în pula mea de ochelarist, toți ăștia cu ochelari retardați. Bă, Voli, mă, tu nici cu ochelari de vedere pe pulă n-ai nimerit gaura. Vreau să vă găuresc pancreasul. M-am speriat. Mă, nu știu de ce, dar parcă am un deja vu. Stați, mă! Fermier ca o nevastă. Cât e ceasul? Cât ție nasul, ha, ha, ha. Greblă, poți fugi, dar nu te poți ascunde. Unde aș putea găsi niște pubertate? Am culoarea ca parchetul. Fugi, mă, mai repede, sclepsomanul pulii. Ce faci, mă? Pizdă proaspătă. Dar mai taci în pula mea tot cu coaile tale ești în gură. Nu m-a figurat că la propriu la măta în gură. Ce-a făcut, mă? Hai că poate că sunt o ptiză. Deschide ușa, creștine. Sunt o pizdă. Primiți cu colinda. Ai milă, Hristoase, de ce m-ai lăsat ori? Oi fi tu oarbă, mă, dar la mine e mai grav, că eu nu mai văd nimica. Lumea crede că eu sunt o femeie, Dar adevărul este că sunt un bărbat. Dintr-o dată și interesat de tine. Toată lumea să cacă pe el, dar nimeni nu o recunoaște. Eu zic să plecăm acasă.